Hai stai un pic jos, că vreau să vorbim ceva. Ce? Bă, eu încep să mănânc, nu mai pot. Știi că ți-ai cumpărat tu papagalul ăla nou de vinică la casă și toată noaptea o cântat, efectiv. No, cât timp ai fost tu plecat, a venit un vecin din mai sus. Deci, domnul vecin, în primul rând să bea papagalul în pulă. Și a început să zică că toată noaptea nu a putut să doarmă din cauza că sporcăciunea de papagal pe care a dus-o aici în casă a făcut gălăgie. Asta am zis și eu, e un papagal, îmi pui așa face el, cântă, ce Dumnezeu vrei să-i fac, știi? Și că pe el nu-l interesează, că dacă nu rezolv problema și nu rezolvăm problema, are grijă de noi. Am fost să deschid geamul, știi, să-i dau drumul, dar după aia m-am gândit la tine că ții mult la el și după aia 100% mă învinovățai. Nu știu ce ai până la urmă. Ți l-am gătit. E bun? Bă, da, nu e și bine în puiul meu, care e problema? Mi-mi place. Domnule Niculescu, deci în primul rând să vă iau papagal în pulă, să vă iau colegul de cameră în pulă și să vă iau tava aia în care l-ați gătit, că știu că l-ați gătit, că m-am auzit cum o chelălăit. Deci să-mi iau pula, așa bine cântă papagalul ăla. Cu 25 de lei, deci am stat toată noaptea să mă gândesc, bă, mă duc la vecinul și cumpăr papagalul să-mi suc pula. Ca să se înțeleagă, deci că am vrut să schimb scenariul care acum și aia a fost. Unde e Răzmin? Ce la fix ai venit, că ăla e Dumnezeului de papagal. Hai că e cu tot încins, hai. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no